Prieteni, faceți cunoștință, Adrian Guțu. Salut! Sunt un mare împătimit de drumeții, călătorii și natură. Pentru anul acesta pregătesc o nouă provocare, o drumeție de 6.000 de kilometri timp de 120 de zile, un adevărat record mondial. De regulă merg în drumeții extrem de îndrăznețe, unde parcurg mii de kilometri pe jos prin locuri sălbatice, în autonomie totală și cu resurse minime. Nu mă cazez la hotele sau locuri special amenajate, nu folosesc un itinerar bine definit, folosesc doar GPS-ul meu interior, care adesea mă duce în locuri deosebite. Acest hobby îmi aduce senzații de euforie și mă face să mă simt împlinit. Din tot timpul am iubit drumețiile, însă de vreo 5 ani practic acest hobby la un alt nivel. Salut prieteni, Capodaroca, 30 mai 2023, ora locală, ora 10. Anume de aici, de la capătul pământului, voi începe drumeția mea. Care nu știe, merge vorba de o drumeție de 6.000 de kilometri timp de 120 de zile. Aventura promite a fi una extrem de interesantă, de aceea vă propun să vă abonați la pagina mea de Instagram, dar și cea de TikTok. Anume, TikTok-ul voi folosi ca platformă de comunicare cu cei din Republica Moldova și România. Aventura promite a fi una extrem de interesantă, așa că abonați-vă! Salut, prieteni! 22 septembrie 2023. Fericit ca un copil mic. Sunt acasă. Wow! Let's go! Salut, prieteni! 23 septembrie 2023, ziua cu numărul 117 a drumeției mele a început deja. Let's go! Mă uit la copacii ăștia de nuci, foarte rodiți. De dimineață tot mănânc nuci, nu mă pot sătura. Doar că un pic să pietroasă. Se simte deja. Eu am arătat de 3 ori de ieri până astăzi, de 3 ori am arătat actele la colegii dumneavoastră. Puteți să înțelegeți sau nu? Aici? Nu pot să mă spun unii sisteme care nu are logică. Nu are logică sistema asta. Eu la mine acasă nu trebuie să prezint la fiecare pas actele. Păi eu v-am spus, și vreți să mai vedeți, eu nu vă înțeleg. Eu v-am spus numele, prenumele, satul, tot. Eu tot v-am spus. Și eu sunt Fede lui Vasile. Și Fede, fii sănătos. Sunt reținut sau nu? Andrei, nu. Atunci eu plec.